După ce am primit autorizația de construcție, ne-am apucat de organizarea șantierului. Este un pas extrem de important și dacă e făcut bine de la început, îți poate salva bani, timp și nervi. Salutare, dragilor, sunt Ioana și bine ai venit pe canalul meu. În episodul de astăzi o să vă povestesc ce înseamnă organizarea de șantier, ce am făcut noi pas cu pas, ce costuri am avut și la ce să fiți atenți ca să evitați greșelile. Crede-mă, e mai multă aventură decât pare. Hai să începem! Înainte să încep construcția, trebuie să pregătești terenul și logistica. Organizarea șantierului a însemnat să trasăm clar zonele. Zonă pentru accesul utilajelor, zonă de depozitare materiale, spațiu de lucru pentru echipă. Am amenajat și o zonă provizorie de apă și curent și am luat și o toaletă ecologică și, desigur, semnalizarea șantierului conform legii. Totul trebuie să fie ordonat ca lucrările să decurgă fără blocaje. Primul pas oficial după autorizație este să depui anunțul de începere a lucrărilor la ISC. Noi l-am depus cu 20 de zile înainte să înceapă lucrările. Terenul este împrejmuit cu un gard din țevi și plasă de metal, deci nu a trebuit să mai facem nimic în plus. Am achiziționat un panou de șantier cu informațiile obligatorii: nume, beneficiar, constructor, arhitect, autorizație și așa mai departe, la prețul de 200 de lei. Pentru început am avut nevoie de apă și curent. Din fericire, avem ca și vecini părinții mei și am putut lua de la ei. Norocul nostru este că avea tata cablu de curent și furtun de apă și nu am mai fost nevoit să cumpărăm și asta. Dar voi să țineți cont că și asta o să vă coste. Am achiziționat aici doar un contor de curent de 47 de lei, care surprinzător își face treaba. Am închiriat și o toaletă ecologică pentru muncitori și ne-a costat 370 de lei pe lună. Mult, puțin, cum vi se pare. Am achiziționat un container în care o să depozităm unele materiale și din care o să mai și lucrăm pe parcursul șantierului. Punctul de supraveghere al lucrărilor. Primul pas a fost să punem niște bolțari peste care să așezăm containerul. I-am așezat pe poziții și am măsurat că sunt la dimensiunea potrivită. A doua zi dimineață a venit containerul și buldo-excavatorul ce avea să-l poziționeze pe teren. Nu a fost simplu de poziționat și nici nu a ieșit din prima. A ieșit din a doua încercare. Containerul are o ușă și un geam, iar în interior are instalația electrică făcută cu o priză, un bec și un întrerupător. Containerul este de 2,4 metri lățime cu 4 metri lungime și a costat 2000 de euro. Poziționarea pe teren de către buldo-excavator a costat 350 de lei. Nu a fost ieftin, însă ne-am gândit că o să-l refolosim și în fazele următoare și pe viitor, ca magazie. Alex și tatăl meu s-au apucat de construit o aplecătoare pentru luat masa și protecție de ploaie pentru echipă și pentru noi. Au fost câteva provocări aici, chiar și pericol de accident. Însă au mers lucrurile bine, mai ales pentru că nu a trebuit să cheltuim niciun ban. Având materialele de la tatăl meu, avea niște lemne adunate. Concluzia: e bine să ai părinți strângători. Ei au lucrat la construcție, iar eu să dau folia jos de pe container și să mai duc în el din materiale cumpărate ce sunt de dimensiune mai mică. A fost ulterior acoperită cu o prelată. Ce am mai achiziționat a fost o cameră de supraveghere, un router care să funcționeze cu o cartelă SIM și un prelungitor și niște ștechere.
Toate ne-au costat aproximativ 507 lei. Un alt lucru important înainte de începerea lucrărilor este numirea unui diriginte de șantier, care este obligatoriu și care pe noi ne-a costat 1000 de euro. Nu ai cum să începi lucrările fără un diriginte de șantier. Primul pas concret. Am trasat punctele casei și a gardului din față cu ajutorul unui topometrist și ne pregătim pentru săpături. S-au trasat punctele casei pentru care s-au bătut niște țăruși din fier și apoi s-au măsurat punctele gardului din față. Ulterior, s-au dat măsurători pentru punctele casei și pe gardurile laterale. Costul total a fost de 900 de lei. O lecție importantă este cum depozitați materialele, în special lemnul. Am învățat pe pielea noastră că nu trebuie pus direct pe sol, ci pe niște suporți și că trebuie stivuit corect pentru a asigura o uscare eficientă și a preveni deteriorarea. Noi l-am acoperit, însă trebuia mai mult de atât. Restul materialelor nu au fost atât de pretențioase. Trebuie să te asiguri că începi să comanzi materialele ca să le ai în șantier și, desigur, să ai și utilajele necesare când începi lucrările. Pământul care se scoate de la săpături trebuie depozitat undeva și trebuie avut grijă să nu blocheze calea de acces a utilajelor. Chiar și cu toată organizarea am avut bătăi de cap datorită pământului lutos și am avut utilaje blocate în șantier datorită ploii și nămolului format. Nu au mai putut ieși. Veți vedea mai multe în episoadele următoare. Deci vremea e foarte importantă. Aceasta poate împiedica începerea sau continuarea lucrărilor și poate crea și complicații. Deci verifică și prognoza meteo înainte de a programa începerea lucrărilor. Noi nu am avut noroc, am avut ninsoare chiar și în aprilie și apoi multe ploi. Costurile pentru organizarea de șantier sunt: avem un total de 17.374 de lei. Aici se încheie episodul cu organizarea de șantier. Abonează-te dacă vrei să urmărești tot procesul de la teren gol până la o casă gata și ne vedem în curând. Până atunci vă doresc multă sănătate, succes în toate și nu uitați să trăiți simplu și sănătos.